Mostră de cum trebuie să-și facă treaba fiecare. Da? Și vom vedea cum dezăpeziți, încărcați și apoi transportați și mai mult de atât carosabilul să fie la negru. Vom vedea. Vom vedea mâine dimineață. Pentru că se fac minus 24 de grade, am înțeles, în 2 zile și noi nu vrem să fie orașul în patinoar. Pentru că dumneavoastră aveți 2 sărărițe de toate și ați contractat nu știu cât. Deci asta este problema. Nu vreau să avem o polemică aici, dar nu ne batem joc. Când licităm, avem și responsabilitate. Da. Înțeles că executivul primăriei, în această seară, încercăm să... Deci faceți-vă treaba, așa cum trebuie. Faceți-vă treaba așa cum prevede contractul. Pentru că nu este normal, pentru că nu poți să contractezi 12 loturi sau nu știu câte loturi ați contractat și să spuneți câte o mașină pe fiecare lot pe așa suprafață așa de mare. Din păcate, legea nu ne dă voie să, așa cum făceam până anterior, să impunem condiția să ai, cum spuneam în anul anterior, 80% din utilaje în proprietate. Acum este discriminatoriu dacă faci așa. Și atunci n-am putut sta această condiție și, bineînțeles, din această cauză ați putut să veniți la toate loturile la contractare. Dar noi în Bacău nu ningea astăzi în sud și mâine în nord și poi mâine în vest. Ca să ne înțelegem. Deci trebuie să avem utilajele toate odată. Toate odată. Ați contractat 12 loturi, păi pe 12 loturi trebuie să lucrați odată, simultan. Păi de unde dacă nu aveți mașini? Deci despre asta vorbim. Nu ne batem joc aici și nu ne batem joc în primul rând de cetățeni. Dar aceasta va fi o discuție pe care o vom avea mâine. Da. Deci, dacă îmi permiteți, spun că ar trebui să fie o responsabilizare mai mare. Deci atât din partea operatorului care oferă serviciile și loturile să fie mai puține. Adică același operator să facă și adunarea zăpezii și Noi am pus pe loturi mai multe, tocmai în ideea de a putea să țineți un control. Dar datorită faptului că nu am putut să impunem niște condiții care erau, să zicem, poate restrictive, da? Și aici mă refer la proprietatea asupra utilajelor, atunci, automat, poți să vii într-o asociere cu o altă firmă, dar responsabilitatea, bineînțeles că poate fi împărțită. Și atunci unii vin, alții nu vin, cum s-a întâmplat aici. Se pare rău, dar nu e posibil așa ceva. Bine, oricum, dragi colegi din presă, mâine la prânz vom face o analiză iarăși a ceea ce s-a întâmplat în această seară și cu siguranță că fiecare vom trage învățământ.